Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 20 până pe 26 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă. Așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare like, prin fiecare gând bun și prin fiecare gest de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Haideți să vedem acum și ce este important de știut pentru voi și avem o lună plină în Pești. O lună plină în Pești, o altă zodie de apă, la fel ca și voi. Asta mi-arată că următoarea săptămână pentru voi e o perioadă sensibilă. Se pare că percepțiile voastre vor fi mai puternice, posibil ca visele, intuiția, inspirația chiar să vă transmită niște mesaje importante. Apare șansa pentru, cel puțin pentru unii dintre voi, ca voi să vă hrăniți latura asta creativă și spirituală, nu știu, prin artă, muzică, scris, meditație, da? Sau, nu știu, orice practică spirituală care vouă să vă aducă liniște. Sau, în afară de liniște, de ce nu, poate să vă ajute să vă conectați mult mai profund cu voi înși vă. Este o energie care cumva atrage atenția că nu este suficient doar să visați. Trebuie să vă și organizați, să faceți și niște pași concreți pentru ca voi să vă puteți transforma visele, ideile voastre în realitate. E posibil să apară în această perioadă, de ce nu, și o relație karmică sau să puteți realiza o anumită legătură importantă. Să puteți să vă dați seama că ceva din viața voastră se încheie. Dacă simțiți că o persoană nu vă mai ajută să creșteți sau pur și simplu nu mai rezonează cu valorile voastre, se pare că este un bun moment ca voi să priviți situația cu sinceritate, cu blândețe vis-a-vis de voi, vis-a-vis de cei din jur, dar să nu vă pierdeți discernământul, să nu vă pierdeți compasiunea care vă caracterizează și asta nu înseamnă că trebuie să acceptați orice sau să vă sacrificați pentru orice sau oricine. Voi, chiar dacă țintiți lucruri mărețe, totuși rămâneți cu picioarele pe pământ. Sunteți într-o perioadă în care, într-adevăr, puteți crea, puteți explora foarte mult, însă nu trebuie uitat că echilibrul apare atunci când îmbini foarte bine, da? Când se conectează foarte bine atât inspirația cât și realismul. Așa că încercați în această perioadă să evitați să vă lăsați purtați de tot felul de iluzii, de promisiuni care nu au o bază solidă. Sau cu atât mai mult de acele persoane care voi simțiți că vă cam abat de la drumul vostru. E adevărat, există o sensibilitate crescută care poate deveni o vulnerabilitate la un moment dat, mai ales dacă nu este însoțită de discernământ, de hotărâre, așa că este bine să vă ascultați inima, este bine să vă ascultați ce vă spune sufletul, dar verificați și realitatea, mai ales dacă
aveți de luat decizii importante. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Rac în perioada 20-26 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și avem un 10 de spade, un rege de spade, interesant, un 3 de spade, un 9 de monede și surpriza săptămânii. Din câte văd aici, faptul că avem destul de multe spade, îmi vorbesc foarte mult de mentalitate, de gânduri, de analiză mentală. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Rac, săptămâna 20-26 iulie. Clarificăm 10 de spade pentru dragii mei din Rac. Clarificăm regele de spade, te rog. Clarificăm 3-ul de spade. Și clarificăm 9 de monede. Clarificăm 9 de monede, te rog. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Interesant pe partea asta a muncii. Dragilor, se pare că voi ați traversat o perioadă nu tocmai plăcută. Cel puțin pe planul ăsta profesional al muncii. Voi v-ați traversat o perioadă în care vi s-au dat ori prea multe responsabilități, ori prea multe sarcini de dus la bun sfârșit, ori că ați avut tot felul de termene limită. A fost o presiune foarte crescută la muncă și a fost un efort pe care voi l-ați făcut. Acum trebuie să vă spun un lucru. Nu a fost degeaba. Chiar dacă a fost foarte greu, a fost o povară practic și v-ați simțit poate unii dintre voi chiar în niște posturi nu tocmai plăcute, totuși eu tind să cred că voi ați învățat o lecție. Ați învățat poate cum să gestionați aceste lucruri și cum să prioritizați poate într-un mod mult mai corect anumite acțiuni și anumite lucruri. Treaba este că lucrurile nu mai pot continua așa. De ce? Pentru că acest 10 de bâte implicit duce la acest 10 de spade. Iar asta, pe domeniul ăsta al muncii, aș spune că această etapă profesională se va sfârși. Pentru că ori poate, indiferent cât de mult v-ați fi dat voi silința, de asta spun că vine și colecție, indiferent cât de mult v-ați dat voi silința, parcă ceva eșuează aici. Ceva se încheie. Acum, nu vreau eu să fiu cea care vine cu vești rele, dar în egală măsură să știți că nu-mi place nici să mint și nu-mi place să vă vând castraveți la grădinar. E posibil ca această săptămână să vină cu sfârșitul, cum am mai spus, a unei etape profesionale, că poate trebuie să schimbați forțat locul de muncă, că poate trebuie să renunțați la ceva care, indiferent cât de efort ați depus, nu mai funcționează. Că e vorba de o afacere, că e vorba de o înțelegere, că e vorba de un contract.
Dar pe de altă parte, unii dintre voi chiar se pot confrunta și cu posibilitatea unei restructurări la locul de muncă. Da? Încercați să nu luați decât partea goală a paharului. Este ceva care s-a văzut de mult că consumă foarte multă energie și nu dă rezultate, din păcate. Faptul că acest 10 de spade provine de fapt de la un 10 de bâte, vorbește de ideea că deja s-a ajuns la o limită și că era inerent apariția acestui 10 de spade. Da? De ce? Pentru că 10 de spade pe planul muncii, chiar dacă e un sfârșit neplăcut, de fapt e și o eliberare, e și o concluzionare. Arată un sfârșit inevitabil al unei situații care trebuia să se încheie. Chiar dacă aparent este destul de neplăcut și nedorit, dar arată această eliberare, arată această concluzie necesară. Și ideea că după această etapă începe una nouă, pe care voi o puteți construi mult mai curat și mult mai clar și poate în alte condiții. Și eu asta mi-aș dori să rămână de fapt pentru cei care se regăsesc cu acest mesaj. Pe partea bănuților avem un rege de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, care vine de la arcanul major Carul, care de fapt e și arcanul vostru, o reprezintă pe voi ca și zodie. Pe partea asta banilor aș spune că voi ați format un plan foarte clar pentru voi, pentru a vă crește bănuții, pentru a vă crește veniturile sau a face ceva economii. Aveți în cap o anumită investiție pe care ați planificat-o de ceva vreme, nu știu, că poate să vă cumpărați o mașină, în general vorbim de mijloace de transport, da? Dacă nu, poate o călătorie pe care voi ați planificat-o și pentru care ați zis, dom'le, pun și eu niște bănuți la o parte. Ați fost foarte perseverenți și eu aș spune că dacă nu vorbim nici de una, nici de alta, putem vorbi de un contract. Un contract, o negociere de contract în care voi ați fost hotărâți să atingeți o anumită stabilitate financiară. În felul acesta să evitați tot felul de riscuri inutile din punctul ăsta de vedere al finanțelor. Această dorință a voastră foarte hotărâtă duce la acest rege de spade, care poate reprezenta, mare atenție, un avocat, un notar, în general cineva care are un post de, cum să spun eu, are o autoritate de decizie. Da? Așa că acest rege de spade îmi vorbește de o decizie financiară, spune, înțeleaptă, în care într-adevăr poate avea un rol un anumit personaj într-o anumită uniformă posibil sau cu un anumit statut important. Pe de altă parte, dacă nu vorbim de această persoană, putem vorbi de faptul că voi sunteți foarte strategi în planificarea bănuților și eu aș spune că sunteți foarte prudenți. La voi, ideea asta cu banii trebuie planificată pe termen cel puțin mediu, dacă nu chiar lung, și se pare că veți lua o decizie financiară destul de înțeleaptă. Trecem la cei care se află într-o relație, într-un cuplu. Avem un 3 de spade. Voi sunteți un pic necăjiți. De ce? E posibil să fi făcut o greșeală la un moment dat. Nu știu dacă voi sau perechea voastră. Aici rămâne la latitudinea fiecăruia unde se regăsește. De ce? Avem un 2 de bâte. Cu ceva timp în urmă, în sânul cuplului vostru, posibil să se fi discutat anumite planuri, anumite proiecte în comun.
Poate că ați discutat, domnule, hai să facem o excursie, să începem ceva în comun sau hai să ne facem un plan pentru o casă, de exemplu. Sau pur și simplu dorința de a construi ceva solid. Pe termen lung, desigur. Dacă nu vorbim de acest lucru, unul dintre voi a intrat într-o stare de monotonie, în care chiar dacă avea tot ce-i trebuie, stabilitate financiară, poate chiar și, adică cumva exista o siguranță, totuși a fost nevoie de ceva mai mult. Și a început poate să privească, să-și dorească ceva mai mult și a început să privească poate într-o altă direcție. Asta nu înseamnă automat că, domne, s-a uitat după alții sau s-a uitat după altele. Cert este că a existat într-adevăr dorința asta de vreau ceva mai mult sau îmi lipsește ceva, mai degrabă aș spune. Chiar dacă exista tot confortul necesar, nu lipsea absolut nimic, totuși era ceva care lipsea. Din câte văd aici, și dat fiind și faptul că voi sunteți o zodie de apă, unde emoția, sentimentul are o anumită valoare, e posibil chiar asta să fi lipsit. Emoția. Care este situația? Apare acest 3 de spade. Cineva aici suferă. Cineva aici, unul dintre voi, are o anumită tristețe, are o anumită dezamăgire. Este adevărat, e posibil ca în această perioadă să apară și o ceartă mai puternică, un adevăr dur spus așa în față, că e de la voi, că e de la partenerii voștri, e posibil chiar unii dintre voi să vă și separați temporar. Cert este că apare acest conflict din cauza lipsei emoției. Cuvinte dure, răni emoționale, dar și o lipsă de comunicare. Acum depinde foarte mult, depinde de care parte vă aflați a baricadei, cum se gestionează toate aceste lucruri. Mare atenție, eu nu pun accent că neapărat vrea să mă înșele, că m-am văzut că toată lumea se reduce decât la asta. Nu, dragilor. În viață nu e vorba doar despre asta. E vorba de ce ne lipsește fiecăruia dintre noi atunci când decidem să stăm cu o anumită persoană. Că poate e posibil unuia dintre voi, nu știu, revenind la lectura voastră, să-i lipsească gesturile romantice, să-i lipsească timpul petrecut împreună, să-i lipsească declarații de afecțiune din când în când. Da? Să se comunice toate aceste emoții. Așa că depinde foarte mult de voi, cum veți gestiona și ceea ce voi simțiți că vă doriți. Dar, așa cum am văzut încă de la începutul lecturii, păstrați-vă totuși cu picioarele pe pământ. Nu vă cufundați prea mult în vise care posibil să nu fie atât de realizabile. Cei care sunteți singuri, la voi, dragilor, aflarea poate a unui adevăr, limpezirea unei situații, faptul că ați descoperit o perspectivă nouă asupra iubirii sau asupra unei decizii. Poate că v-ați reușit să vă dați seama cam ce tip de relație vă doriți. Poate ați reușit să înțelegeți de ce anumite relații nu au funcționat în viața voastră în trecut. Da? Și începeți așa să vedeți lucrurile un pic mai clar, iar pentru voi asta este un câștig cu acest 9 de monede, pentru că urmează o perioadă în care
se pare că vă veți simți mult mai bine singurei, nu simțiți o presiune de a avea o relație în următoarea perioadă. Se pare că de moment viața voastră este cât de cât stabilă, echilibrată, aveți un anumit confort, aveți o anumită satisfacție, din punctul ăsta de vedere poate chiar bănesc. Deci cumva vă simțiți bine în singurătatea voastră. Dar această carte vine și cu un dar. Această obișnuință de a fi singuri, de multe ori, aici trebuie să aveți un pic de grijă, poate face dificilă acceptarea unei relații pe viitor. Iar pe voi vă poate face să vă ridicați standardele atât de ridicat, încât asta va putea împiedica la un moment dat, într-un viitor, să alegeți un partener. Și de asta trebuie, desigur, ținut cont. Surpriza săptămânii o aduce acest 2 de bâte. Dorința de a ieși din zona de confort. De ce? Pentru că e posibil să aveți un succes material. Un succes material care cumva e ca și cum ai zice, mamă, deci am asta acum, deci acum chiar pot să ies dintr-o zonă, așa cum bine am văzut, în care eu nu mă simt bine. Apare această oportunitate. Acum aveți grijă pentru că, după cum bine vedem aici, cel puțin în acest pachet de cărți al sirenelor, vedem dorința acestei sirene care vrea să iasă din siguranța locului în care se află, privind în zare la acest vulcan care fumegă. Aici voi trebuie să analizați foarte bine încotro vă îndreptați. De asta zic, nu vă îmbătați cu apă rece. Într-adevăr, vă apare o oportunitate tare bună, în primă fază materială, dar aveți grijă către ce vă îndreptați. Pentru că este temporar. Și eu aș mai spune că ne poate vorbi și de oportunitate în care voi va trebui să alegeți. Să alegeți dacă acționați sau nu. Asta ar fi surpriza. Haideți să vedem și care e mesajul pentru voi, dragilor din RAC. Ia să vedem. 3 chiar. Interesant. Avem primul pătrar de lună în Capricorn. Și avem o lună nouă în Săgetător și o lună plină în Gemeni. Dragii mei dragi, dragilor, a spune așa, e ceva care cumva e crescendo. De ce? Pentru că acest prim pătrar de lună în Capricorn e ca și cum te îndeamnă să depășești anumite obstacole, dar în același timp să-ți asumi responsabilitatea. Mai ales dacă decizi să mergi înainte, chiar dacă vor exista provocări. Pe de altă parte, avem lună nouă în Săgetător, care ne vorbește de a privi pozitiv totuși lucrurile, a fi deschis, desigur, e Săgetătorul, avem pe Jupiter, a fi deschis către noi orizonturi, noi provocări, iar luna plină din Gemeni îmi vorbește de îmbrățișarea fluxului vieții, da? De a fi flexibil, de a vă adapta la ceea ce apare în viața voastră. E ca și cum o variantă așa cumulată, mai scurtă, să nu lăsați obstacolele să vă oprească, să aveți încredere în drumul care vi se deschide în față, dar în același timp să fiți dispuși să vă și adaptați schimbărilor
și cumva să aveți curajul totuși să priviți înainte. Și să rămâneți, desigur, cu picioarele bine ancorate. Avem aici zodie de pământ, zodie de foc și zodie de aer. Păstrați-vă atât ancorați în realitate, aveți curaj să acționați, să fiți deschiși către nou, dar desigur folosiți-vă și inteligența, strategia și nu vă lăsați purtați doar de promisiuni sau tot felul de iluzii care posibil să nu fie atât de bine ancorate în realitate. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt, dar, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.